ca din partea, hai să zic așa, anatomică, deci am făcut așa un pic de descriere, că e partea de supralagandă pituitrală, el, hipotalamusul, deci controlează glandele, el influențează temperatura corpului, setea, apetitul, metabolismul grăsimilor și impulsul sexual. În hipotalamus, iată ce este propoziția că impulsul sexual, deci foarte este important în viața sexuală a unui cuplu. Deci atunci când nu este atracție unul față de celălalt sau indiferent vine unul acasă din partea masculină sau feminină și eu nu vreau că sunt obosită sau sunt obosit, vreau să dorm, deci nu mă interesează nimic, acum mă doare, uite, a fost ciclul menstrual sau uite, eu am trăit azi ceva greu și nu pot și mă întorc cu spatele. Deci asta este un semnuleț important pentru noi, partea feminină și masculină, adică pentru cuplu, că deci undeva hipotalamusul nu a reglat o temperatură a unui organ. Și ne dă de știre că este important să-l alintăm un piculeț și să-i sărim în ajutor. Da? Deci, cum am zis eu, că hipotalamus este cea mai importantă, adică una dintre cele mai importante părți a creierului nostru, deci așa sistemul endocrin. Dar totodată ce se face, cum am zis, că se face prin intermediul pituitrale. Un amestec foarte mult pentru femei care le place ca să funcționeze sistemul endocrin este menta, deci salvia muscata, smirna, nucușoara, mușețelul, blue tensi. Deci mă refer la blue tensi, deci acest ulei chiar într-adevăr împreună cu tămâie, deci 2 picături de blue tensi și 2 picături de tămâie sub limbă sau însă pe creștet, iată regiunea sau occipitală, deci am mai practicat și ilangu, deci s-au văzut niște rezultate foarte bune, hai să zic așa, în cuplu, pentru a-și regla cât de cât viața sexuală. Deci sunt rezultate bune. Deci, în primul rând, aceste uleiuri noi putem să le aplicăm și pe glanda tiroidă și pe partea ficatului. Deci, glanda tiroidă și ficatul un pic mai târziu vedem. Deci, cum am zis eu, hipotalamusul deci este un termostat care el ne dă căldură, care el ne răcește, care el ne, așa, hai să zic, ne învârte în jurul nostru, ne încălzește sau ne răcește camera noastră. Camera noastră este corpul nostru, da, în primul rând. Cele mai principale funcții, deci sunt pentru ca să putem regla temperatura corpului nostru, sunt emoțiile. Foamea, setea și ritmurile cardiace. Iată atunci când avem foame, sete și ritmurile cardiace, bătăi de cord, da? Avem, parcă am avea o apnee, o insuficiență cardiacă, deci asta sunt legate cu hipotalamusul. Când sunt afectate, deci atunci când avem aceste simptome, deci ca de exemplu ritmurile cardiace. Deci, momentan, ne dăm seama că este hipotalamusul. Dacă este hipotalamus, atunci avem ceva, niște momente, hai să zic așa, de oboseală a renichilor sau a suprarenalelor. Din motiv că hipofiza, glanda tiroidă și suprarenale, ele lucrează în unison. Deci, momentan, cum ar lucra cortul, așa lucrează ele în continuu, deci fără ca să se oprească. O glandă importantă pentru noi este următoarea, epifiza sau glanda pienală. În glanda pienală se mai spune, deci din traducerea latină este un pin. Ea chiar are ca formă de conus, ca pinul vine. Deci ea este localizată între caliculele superiore a mezicefalului. Da? Iată, savantul francez René Descartes spunea tot timpul că epifiza deci este un adăpost al sufletului. Da? Deci el este ochiul pienal sau un organ neuroendocrin, da? Un organ foarte important pentru faptul cum ne odihnim noi noaptea, deci cum ne vom simți noi a doua zi, ce somn vom avea noi, ce vise vom avea pe parcursul nopții. Deci epifiza este o glanda care sintetizează noaptea melatonină.
Datorită melatoninii, deci noi avem pigmentația pielii. Deci dacă observați la unele, hai să zic așa, part feminină, fete, deci chiar am observat personal din practica mea, deci având o piele așa albă, finuță, fără pete, deci la o perioadă oarecare, hai să zicem, anumite momente de stres, anumite momente de neplăceri care le-au avut. Vedem că pe piele să apar niște pete pigmentate sau apar alunițe sau apar așa niște parcă ar fi pielea întunecată, parcă ar fi semi-bronzat, hai să zic eu, ușor. Deci asta este un indiciu că epifiza deci, produce mai mult melatonină sau mai puțin. Datorită la acestui fapt, noi putem să depistăm unele patologii în glandele endocrine, care pentru un specialist care cunoaște foarte bine această funcție a epifizii, poate depista ce patologie are pacientul odată. În schimb, ziua epifiza produce serotonina. Deci, fără serotonină nu se produce melatonina. Hormonii și preparatele epifizii, cum îi zic eu, deci cei ce ne prepară nouă epifiza, deci serotonina, melatonina și hormonii proteici, da? Datorită acestor hormoni proteici, la fine o să vorbim că în afară de glandele care le-am enumerat, mai avem și sistemul APUD, da? Care este foarte important, nu ne pare că este semnificativ, dar este un sistem de legătură dintre organele hormonale și sistemul nervos. Dar asta spre sfârșit o să mă înțelegeți ce înseamnă glandul, sistemul APUD. Deci glanda pineală sau epifiza deci este în baza creierului, cum am zis, și este numit și al treilea ochi. Da? Datorită situații create de, hai să zic așa, 10 sau sute de ani care am folosit noi multe chimicate, același fluor, la foarte mulți oameni, deci de pe globul pământesc, glanda pineală deci este închisă din motiv că chimicatele deci a făcut nefuncțională din punct de vedere spiritual acest al treilea ochi. Da? Și cei care vor proceda cu curățirea glandei pineale, epifiza, deci pot să-și reactiveze al treilea ochi pentru a înțelege un pic altfel viața spirituală sau, hai să zic așa, legătura dintre Dumnezeu și Univers. Da? Curățirea glandei pineale. Deci este foarte important pentru fiecare individ ca să facem o curățire. Și o curățire nu așa simplă, dar o curățire multidimensională. Deci din 4 părți, cum zic eu, nord, sud, vest, est. Da? În curățirea pineală, deci sunt câteva aspecte. Dacă mă refer la uleiuri, este santalul. Deci cel mai bun ulei pentru glanda pineală este santalul. Santal și ulei esențial de santal. Deci mă refer la santal chiar și frunzulițele de a prepara ceai, da? Sau de a face de coct. Dacă cineva poate să-și permită, dacă nu atunci uleiul de santal. Tămâia, ulei de trandafir neapărat, da? Lavanda, mirtul, deci enupărul, este enupăr și ulei avem și avem plante. Și mușețelul albastru. Deci în curățirea glandei pineale. Deci se aplică, iată aici, se aplică pe creștet și după ceafă. Dar cel mai mult, care sunt așa rezultate bune din practică, hai să zic, arună specialiști ca Alberto Villaldo, de exemplu, care el folosește ulei de santal și de tămâie. Deci el a zis că chiar a văzut, hai să zic așa, reintegrarea sau trezirea la viața spirituală a foarte mulți oameni, deci la trezirea glandei pineale, într-un cuvânt. Da? Și totodată, deci atunci când aplicăm santalul și tămâie, deci se face un aflux pronunțat, puternic de sânge spre glanda pineală. Chiar să încercați și o să vedeți că iată regiunea asta, noi când începem a unge cu ulei, cu santal în special, apare o pată roșie, așa parcă se roșește. Deci eu când am practicat, la mine s-a făcut o culoare bordeaux. Da? Dintre plante mai avem ashwagandha. Deci este o plantă, sunt în capsule, deci din India. Chiar personal am folosit-o și o folosesc. Germenii de grâu. Germenii de grâu deci este un început de viață, deci este o curățire, un detox la nivel de celulă de mitocondrii, că am menționat ceva mai sus, pentru ca să putem noi să funcționăm în unison cu sistemul nervos,
glandele hormonale au nevoie de o curățire la nivel de mitocondrii. Deci foarte mulți spun că ADN-ul, RNA-ul nu este corect. Este două cu totul altceva, funcții neplinite, dar pentru ca să putem să lucrăm în unison sistem nervos cu sistemul hormonal, deci este mitocondriile. Germenii de grâu, pătrunjelul, pepene galben, socul de ananas, deci tot ce este de culoare gălbuie, verzoi deschisă. Foarte bine pentru curățarea glandei pineale merge lecitina, în special cânipa, spirulina, deci clorela, coriandru. Deci coriandru este și semință și plantă și ulei, deci putem să folosim și uleiul de coriandru. Ulei de coriandru l-am folosit personal, dar foloseam câte 5 picături cu tămâie și cu santal. Cu tămâie împreună, dar cu santal și mă ungeam, dar cu tămâie mergeam 5 de coriandru și 2 de tămâie în capsulă și le beam. Neapărat mâncarea organică. Dacă ne referim la mâncarea organică, este important să folosim acele ierburi, cum zic eu, iarbă, care face hrum-hrum, fibre. Da? Deci foarte bine ajută la curățirea glandei pineale. Gotu cola, brahmi. Deci gotu cola nu am încercat, dar vă zic de brahmi. În primul rând, brahmi merge nu numai și la glanda pineală, dar foarte bine merge și la epifiză. Deci ne dă o stare de calmitate, deci ne liniștește și putem să avem și un somn pe noapte lin. Deci lin în ce mod? Fără vise, fără multe alte lucruri. Deci sistemul nervos, într-adevăr, doarme, deci se odihnește. El, de fapt, el stă de veche, dar oricum el se odihnește. Deci nu are vise, nu are frământări. Alimentația se poate face și prin consumarea plantelor diferite verzi. Iarăși în seminarul care l-am petrecut unele lecții cu Alberto Velardo, deci el foarte bun îi spune că fistuca arundinacei. Iată, am pus și o poză ca să vedem că el foarte bine curăță glanda pineală. Indiferent, o facem ca salat, o facem ca ceai, o facem ca decoct, putem să o facem 300 de grame de această plantă cu 300 de ml de spirit 97%, pe 21 de zile o lăsăm și după asta o folosim în picături, începând cu o picătură până la 26 și 25, 26 zi 24 și ne întoarcem înapoi și iarăși se repetă de 3 ori această procedură. Alte alimente bogate în melatonină sunt, de exemplu, laptele, migdalele, plante leguminoase, curmale uscate, struguri, porumb, orez, ovesul. La lapte, deci atunci când simțim sau noi înțelegem că avem o energie foarte scăzută, adică suprarenale nu funcționează, deci laptele este contraindicat, nu se folosește. Avem punctele de reflexoterapie, deci care noi putem să masăm cu uleiuri la degetul mare de la picior. Deci iată în punctul 5, da, pe partea dorsală a degetului mare este epifiza, unde prin rotații și în forma ceasului facem mișcările prin masaj. Sau prin, iată cum este creionul, deci în punctulețul respectiv, iată în punctul 5, apăsăm ușor, ușor, ușor și după asta măsăm. Apăsăm ușor, ușor și iarăși măsăm. Deci iarăși face pentru ca să curățăm, să activăm glanda pineală. Meditația, da, deci yoga, cum am zis, mâncarea organică, odihnă, afirmații, statul la soare, în special cu fruntea spre soare, măcar 20 de minute pe zi, dacă putem mai mult, da? Atunci când noi mergem prin oraș, de exemplu, ar fi foarte bine ca să scoatem din când în când ochelare de pe ochi și pălăria, ca noi să avem, iată, lumina galbenă a soarelui pentru activarea glandei pineale. Și totodată afirmații pozitive. Avem glanda tiroidă, o glandă care mi-a dat bătăi de cap foarte multe, la care mi-a trebuit o perioadă îndelungată, câteva luni, chiar un an și ceva, ca să înțeleg funcția ei și să înțeleg care a fost cauza, că ea un pic așa era supărat pe mine și nu prea vroia să funcționeze cu mine unison, nici și nu prea vroia să mă ajute. Deci este o glandă, cum îi zic eu așa, mai capricioasă, alintată și o glandă care tot timpul ripostează. Da? Eu zic ripostoare. Hai, nu te supăra pe mine, știu că ești foarte bună și mă ajut tot timpul și o netezesc seara, înainte de somn.
Deci ea e în formă de litera H, iată vedem aici, da? Deci care ne ajută și ne dă așa câteodată, cum zic, hai mai dă câteva picături de hormoni să le mănânc și eu în organismul meu și asta e tiroxina, tiroidroina, tirocalcitonina, da? Deci care menține calciul și fosforul în oase. Hormonii tiroidieni deci stimulează metabolismul energetic și oxidativ, procesele de creștere și de oxidare. Și totodată influențează nemijlocit la direct sistemul nervos și funcția inimii. Da? Deci ea a fost descrisă tocmai în anul 1543 de un vestit savant medic, deci la Andres Vesalius. Deci el atunci spunea că glanda tiroidă este necesar să o iubim așa cum ne iubim pe noi, deci aplicând mâna peste mână și dându-i căldură și dându-i dragoste. Deci ea îi zicea că este glanda cuplului. De ce cuplului? Fiindcă punea mână peste mână, deci partea feminină și partea masculină este glanda cuplului. Dereglările care sunt din partea glandei tiroide, adică dereglările funcționale, sunt hipotiroidismul, da? Da, deci care avem noi și la sărmanii copilașii noștri, și la copii și la adulți. Și avem hipertiroidismul, da? Dacă la copii dacă apar la copii, deci avem cretinismul, se inhibă dezvoltarea copilului, da? Deci la maturi, deci avem așa ca o apatie, deci hipotermie permanent, picioarele, mâinile reci, o nervozitate, mâinile permanent sunt transpirate. Deci avem diferite forme, hai să zic așa, de supărare a glandei tiroide, deci în diferite momente, cum ele arată, ca nu semnifică decât așa pe înțelese. Deci asta este forma normală, în rest un pic sunt mai dereglate. Deci, după cum am zis anatomie, glanda tiroidă se află la baza gâtului, da? Deci avem forma de litera H, deci forma, mai spune că e fluture, deci produc hormoni importanți pentru dezvoltarea noastră și emoțională și fizică, da? Deci ea este în unison, deci se subordonează glandei noastre șefe, glanda pituitrală. Deci avem totodată, hai să zic așa, plante care foarte mult ne ajută pe noi. Deci atunci când chiar avem o stimulare în greutate, deci avem o influență, deci adăugată în kilograme în greutatea corpului nostru feminin, da? Deci putem să folosim plantele de sânzenie, talpagâște, călbenelele, nalba mică, da? Totodată glanda tiroidă este o glandă foarte importantă, una dintre, deci care influențează foarte mult sistemul reproductiv, deci care duce și la infertilitatea partii feminine. Deci atunci când vrem să concepem un puișor, deci neapărat este să verificăm cum funcționează și să înțelegem cum funcționează glanda tiroidă și totodată și glandele suprarenale. Cum am zis mai recent, că glanda tiroidă eliberează în organismul nostru, deci ne dă așa cu picătură hormonul tiroxina, care reglează metabolismul celulelor, deci face un schimb de o reacție chimică, un schimb de celule în organismul nostru, pentru care ele se fac ca să se nască sau să crească sau să moară. Și fiecare din noi le folosim și consumăm energia corpului. Deci glanda tiroidă ca glanda suprarenală, deci totodată în afară de anumit metabolismul celulei, deci totodată ne dă și energie pentru că noi putem să hai să zic așa, să activăm permanent. Când se dereglează, deci tiroida, totodată noi avem dereglarea în toate organele și în toate sistemele din corpul nostru. De atâta fiindcă ea produce mulți hormoni, da, care ajunge la hipertiroidism și tot atunci deci avem unele defecte în celelalte organe. Pentru asta deci este necesar să avem o dietă strictă, deci să avem o atârnare față de glanda tiroidă mult mai atentă. În glanda tiroidă, deci eu aș recomanda în primul rând să facem un detox.
important care să curăță, să ajute pe ea pentru a-și reprofila, a-și remodela, a se reorganiza. Da? În detox respectiv, deci neapărat este necesar de folosit plantele verzi, absolut plantele verzi, de a scoate carnea roșie, de a scoate lactatele și de a scoate, hai să zic așa, nucile grase. În glanda tiroidă se folosesc foarte bine buboasele. Deci eu aș recomanda, iată, un hipotiroidism, deci să folosim următoarele uleiuri: lemongrass, mirt și clov. Putem să mai adăugăm și tămâie. Deci mai este ca capsule naturale L-tirozinul, deci tot este foarte bine ca natural, ca să suplinim unele funcții a glandei tiroide. Mai avem și seleniul care se dă natural în organism. Deci pentru o hipotiroidie, da, deci noi avem ierburi, în primul rând coaja de nucă verde sau frunzele de nucă verde. Deci coaja de nucă verde, se ia 1 kg de coajă nucă verde și se adaugă cu 500 de mililitri de spirit sau, cum zicem noi, țuică de casă concentrată de 80 de grade minimum să fie, care se lasă pe 21 de zile. Și după aia se ia câte 3 ml de acest decoct, se folosește pe noapte. Enupărul este foarte bun, și uleiul de enupăr și planta pentru ceai. Mărarul, algele neapărat, talpăgâște din ierburi. Să o echilibrăm glanda tiroidă. Pentru echilibrare foarte bine merge mirtul și santalul. Pentru o hipertiroidizie, în primul rând, ceai de finiculă, de cicoare, ceai de soc și ghimbir. Ghimbir putem să folosim și uleiul, nu numai planta, dar și uleiul. Și legumele verzi, varză, conopidă, brocoli, merge în glandă. Atunci când noi simțim că glanda tiroidă, ea nu este mărită în volum, deci hormonii sunt în limitele norme sau un pic mai sus de limitele norme cu 2-3 unități, deci asta nu ne dă de fapt un clopoțel micuț unde glanda tiroidă este obosită. Deci în cazul respectiv putem să folosim rădăcină de hinacee, da? Ghimbirul proaspăt, zinc, potasiu, magneziu, urzica foarte bine îmbunătățește funcția tiroidei. Rădăcina de lemn dulce, primula, deci foarte bine merge. Deci avem plante ca tectura din talpa gâște, putem să facem tinctura. Deci iată talpa gâște, am pus așa o poză ca știm cum arată. Tectura de păducel, deci foarte bine atunci când într-adevăr este supraobosită glanda tiroidă și nu funcționează, da? Deci în hipertiroidism. Ghimpele, deci avem ghimpe care ele sunt în capsule, pulbere și se poate de folosit. Deci foarte mult se întreabă, dar ce pot eu să fac dacă am problemă cu tiroidă? Cura de detox de metale grele, neapărat să folosim selenium, sursa de grăsimi care trebuie să fie grăsimile astea bune, naturale, deci de semințele de in, cheie, ulei, laptele de cocos, fructele de avocado. În cazul atunci când noi avem glanda tiroidă afectată și avem parametri în hipo sau hiper, deci lactatele sunt interzise, nu se permite. Atunci când noi depistăm că glanda tiroidă deci este un pic afectată sau avem niște noduli, nu se recomandă de a fi extirpată glanda tiroidă, da? Din motiv că hormonii care secretă glanda tiroidă, deci nu o să-i mai putem secreta altă glandă și o să fim nevoiți să luăm chimicate, deci hormoni chimici. Atunci când este glanda tiroidă mărită sau este cu nodul, deci este necesar de lucrat asupra noastră din punct de vedere psihologic, din punct de vedere emoțional. Eu sunt sigură că eu am trecut cu glanda tiroidă la care era o hiperactivitate și aveam o glandă frumoasă care nu puteam să umblă fără fundiți, fără nimic, acum este ok, deci e în normă. Dar am lucrat, mi se spunea că pot să extirpez o parte din glandă ca să micșorez, hai să zic așa, aportul de eliminări de hormoni în sânge, deci eu nu am recurs, am abandonat tratamentul dat de endocrinolog și am mers numai pe
pe plante naturiste. Deci am mers în primul rând pe detox. Am făcut un detox de 5 zile, 3 zile, 5 zile, 7 zile, 9 zile. Deci este o schemă specială care se face în cazul respectiv. După aia am mers pe uleiuri, plante și mâncarea, deci fără de carne roșie, fără de hormoni. Sunt uleiurile care sunt fundamentale, cum zic eu, în glanda tiroidă: tămâia, clovul, lemongrasul, pepermintul, mirtul, maleuca. Alte uleiuri care mai putem folosi în glanda tiroidă este rozmarinul, melisa, clarisat, geraniu, peticrinul, cedarul, udu. Totodată în glanda tiroidă se face simfonia hormonală. Deci putem să folosim și lileveu, dar iarăși lileveu când se folosește este necesar întâi de făcut un detox la nivel de celulă de mitocondrii, foarte amănunțit, după schemă și după aia de folosit lileveu. De ce? Atunci când noi nu facem o curățire a celulelor, da, în organismul nostru, deci ce facem noi când dăm lileveu? El ne curăță la superficial celula. Restul ce este, hai să zic așa, murdar în celulă, se duce în interiorul celulei, deci în nucleul celulei. Și el foarte greu iese la suprafață. Și atunci foarte des, foarte multe pacienți spune: uite, am băut lileveu, dar n-am simțit nimic și deci mi s-a agravat starea. Da, prin asta am trecut și eu, deci după am făcut 2 curi cu lileveu, după care am înțeles că nu am făcut corect. Deci nu am intervenit corect în ajutorul spre glanda tiroidă și spre glanda hormonală, sistemul hormonal al meu. Deci după ce am făcut schema cu detox și schema specifică care, hai să zic așa, eu am parcurs, am alcătuit-o, deci am folosit al 3-lea lileveu, la care mi s-au dat niște efecte benefice. Deci, dacă recomandați lileveu, foarte atent cum îl recomandați și ar fi mai bine întâi să consultați un specialist, fiindcă nu se dă lileveu până face un detox general organismului. În glanda tiroidă foarte bine merge ylang-ul, da? Foarte bine merge busuiocul, foarte bine merge mușețelul. Eu foarte bine îmi place chiar mult ylang-ul, fiindcă am zis că el merge glanda tiroidă și merge pe glanda suprarenală. Totodată el merge pe glandele feminine, hai să zic așa, organele feminine, ca un clopoțel de a ne apropia așa de partea masculină și mai vrea câte ceva de la ei. Iată câteva, deci, protocoale de uleiuri pentru glanda tiroidă. Deci avem masajul direct pe glanda tiroideană, care se face prin punctele de reflexologie pe picioare, în special pe baza degetului mare de la picior, da? Se face pe încheieturile de la mâini. Când facem încheieturile de la mâini, deci facem aici și facem aici la cot. La umăr. Deci foarte bine se face. Într-un rolou putem să spunem, iată, uleiurile care sunt aici: tămâie, lemongras, cuișoare, mentă, lavandă, ylang, lemongras, smirnă. Un alt amestec de ulei care l-am folosit eu pentru mine personal și pentru pacienții mei, deci am făcut, iată, în felul următor: 5 picături de lemongras, cuișoare, 3 picături de tămâie, 60 de ulei de cocos. Deci un alt protocol, deci am făcut masaj cu 2-4 picături de lemongras chiar direct pe glandă sau împreună cu smirna, tot pe zona de tiroidă. Dar foarte des când făceam pe glanda tiroidă, neapărat îmi făceam masaj, deci partea reflexogenă pe degetul mare de la picior, încheieturile mâini. Deci aici și am zis de câteva ori pe zi. În primul rând, important în tiroidă și suprarenale să facem un drenaj limfatic. Foarte bine ajută la restabilirea glandei tiroide. Da? Deci în drenaj limfatic putem să punem uleiul de bază, lemongras, ylang-ul, tămâia. Deci atunci când facem un drenaj limfatic, cum am zis la precedentul curs, facem foarte atent că ei sunt localizați în anumite locuri, trebuie să facem ușor în formă rotundă masat. Dar cel mai bine pentru glanda tiroidă merge în partea axială, iată aici masajul când se face, da? Și în partea lombară, inghinală, deci în partea inghinală se face. Mirtul putem să folosim, putem să punem tămâie pe partea palatinului, pe subtilimbă. Deci iată cam din aceste uleiuri care le putem noi folosi. Atunci noi când avem la glanda tiroidă, deci foarte des la pacienți apar durerile musculare și în articulații, deci, da? Pentru ca să micșorăm durerile articulații, deci punem în baie, deci geranium, puișoare, smirnă.
Suntem foarte obosiți, deci dimineața când te scoli ai dureri de cap, ai un cap greu, nu vrei să te scoli, deci nu vrei să te miști. Atunci neapărat mentă, citrice, lămâi, grapefruct. Ca să avem așa o energie, o îmbunătățire a stării de spirit, deci pentru ca să nu avem anxietate respectivă, da? Deci să nu fim iritați. Deci seara când facem baie punem bicarbonat de sodiu și cu uleiuri, de exemplu tămâie, mușețel, lavandă. Iarăși, foarte des eu le mai spun la pacienți să meargă intuitiv.